Bună ziua și bine v-am regăsit. Astăzi am spus să facem ceva fără plus, fără minus, fără cabluri, fără fire, fără conexiuni și să stăm puțin de vorbă. Aș vrea să vă dau 10 sfaturi pentru cei la început de drum și sper să vă fie de folos. Primul sfat. Siguranța înainte de toate. Nu presupuneți că acel circuit pe care lucrați este fără tensiune. Deci întotdeauna verificați, întotdeauna, de obicei, când ai un motor, spre exemplu, lucrezi la un echipament, acel echipament de obicei nu se află lângă starter, lângă panoul de comandă și de control. Se află în alt loc. Aveți posibilitatea să opriți tensiunea și să o și asigurați cu un lăcățel, cu de obicei echipamentele astea mai noi și cele vechi au un sistem de siguranță. Când îl poți bloca pe oprit și se pune un lacăt să nu poată să fie pornit de altcineva în timp ce tu lucrezi acolo. Deci, siguranța înainte de toate. Folosiți echipament de protecție individual, mănuși, ochelari, încălțăminte adecvată, tot ce vă trebuie. Bineînțeles, dacă lucrați cumva cu părți rotative, nu folosiți mănuși. Știu cazuri în care s-au pierdut chiar și degete din cauza asta. Deci mare atenție, întotdeauna folosiți echipamentul corespunzător. Al doilea sfat. Învață să citești schemele electrice. Nu te apuca să le memorezi cumva mecanic, da? Deci tu trebuie să înțelegi logica din spatele circuitului, trebuie să cunoști semnele, trebuie să cunoști simbolurile. Întotdeauna este bine, cineva mi-a zis când eram și eu la început de drum, am avut un grec care m-a învățat pe mine cel mai mult și care mi-a fost mentor și el mi-a zis: Bogdan, nu o lua dacă tu ai o problemă cu un circuit, nu o lua de la început la sfârșit cu schema de conexiune. Ia-o de la final către început, pentru că vei găsi mai repede problema decât să o iei de la... Și să știți că de foarte multe ori a dat roade sfatul ăsta pentru că m-a ajutat. Nu te apuca să începi de la, contactori, de la... Gândește că la sfârșit undeva poate este un limitator de cursă care nu merge. Ceva care se poate defecta mult mai ușor. Deci, înțelegeți schema electrică și înțelegeți cum să o citiți. Numărul 3. Ar fi bine să folosești multimetru. Nu contează, dacă nu neapărat să ai probleme, dar antrenează-te, pe diode, pe rezistență, pe măsoară tensiunea, măsoară tot ce vrei tu, joacă-te cu el, învață-l să-l folosești. Numărul 4. De fiecare dată, fă poze când desfaci ceva. Nu te costă nimica. Înainte de a desface ceva, fă o poză. Băi, cum a fost conectat asta? Că când te apuci să montezi la loc, îți va fi mult mai ușor, hai să vezi. Am avut și o situație în care n-am făcut poze, am avut în care nu am scris și m-am cam chinuit după aia. Într-un final le vei da de cap. Dar ca să-ți salvezi ție timpul, ca să-ți vină mai ușor, fă o poză. La sfârșit doar ai deschis telefonul, te uiți în telefon, vezi cum vin conectate firele, culorile sau ce ai tu acolo, cum vin niște curele pe un... De exemplu, acum de curând am desfăcut un telegraf de la motorul principal și, bineînțeles, am făcut poze la curele, cum sunt aranjate, sunt vreo 3 curele, prin toate rolele întinzătoare, prin că trebuie să faci și chestiile astea. Deci, fă poze înainte să desfaci. Al 5-lea, o altă regulă e să etichetezi firele alea când tot așa, chiar și pentru lucrări mici. O să economisești o grămadă de timp mai încolo. Scrie pe ele. Deci, de obicei, spre exemplu, la noi la navă,
Am navigat mai mult pe nave coreene. La ei este o regulă cu RWB, RVB. Vine de la Red, White, Black. Și cam întotdeauna așa sunt conectate toate motoarele de forță la, eu știu, 440, 690, toate țin chestia. Și la fel și pe partea de 220, că avem trifazic pe 220, tot așa, avem RVB. Deci, pentru tine e bine să, dacă le știi deja astea și le ai în minte, ok, poate nu este necesar, dar poate un coleg dinaintea ta a schimbat două fire, pentru că, eu știu, înfășurările motorului pe care l-ai schimbat tu nu e la fel ca ăla dinainte și îți merge în alt sens, tu trebuie să schimbi sensul, obligat să schimbi și culorile la fire, depinde că sunt acum producători, ei de obicei companiile acum nu îți mai trimit originale, vor să cumva să compenseze și cum compensezi mai bine și mai ușor decât cu ceva de la chinezi, care și ele sunt destul de bune, dar nu se compară cu coreenii, din părerea mea, din experiența mea. E doar o părere a mea. Deci etichetează firele. Al șaselea. O altă chestie, nu schimba piese la întâmplare. Am avut cazuri în care un șef mecanic mi-a spus, băi, ia, hai, apucă-te și pune de la, că de ce nu merge? Ia din ăsta și pune aici, ia controllerul de la pompa asta și pune la pompa asta, că sunt la fel. Nu poți să te apuci să faci chestia asta. De ce? Pentru că, într-adevăr, controllerul acela, să zicem că este defect, dar în spatele lui este altceva care l-a stricat, care l-a defectat. Da? Deci trebuie să identifici piesele care sunt defecte mai întâi. Nu te apuca să schimbi la întâmplare, învață să măsori contactorii, învață să măsori leie, învață să contacte auxiliare, deconectează cablurile din ele înainte să măsori, ca să nu ai să-ți treacă prin alte echipamente și tot așa. Deci, nu schimba piese la întâmplare. Al șaptelea, o regulă pe care, să zicem, pe care mulți, sunt sigur că mulți din noi trecem peste ea, dar vă recomand să o faceți. Citește eticheta echipamentului sau citește și manualul de instrucțiuni. De obicei, când avem... acum noi ne apucăm când îți mai vine cu experiența așa, până la un moment dat te blochezi. Și într-un final ce zici? Băi, ia hai mă să citesc și instrucțiunile, să văd ce zice maker-ul acolo, sau de ce nu-mi pleacă mie, sau te bazezi în principal pe experiență. Dar la început, citește eticheta, citește instrucțiunile. Oricum, înainte de a schimba o piesă, de a schimba un contactor, trebuie să citești. De exemplu, contactorul care l-ai scos tu este la 220, 230, 24, 22, că sunt o grămadă de variante de tensiune, da, releelor, a bobinelor. Și normal că tu trebuie să citești, da, băi, ai scos una de 230, nu poți să pui înapoi 24 sau viceversa, sau eu mai știu. Deci, întotdeauna citește. Și la fel și instrucțiunile. Nu face cum fac eu sau mai mulți. Dar nu, că și eu citesc instrucțiunile, dar de obicei mai spre final, așa, când mă blochez. Da, știu, nu e de lăudat, nu e de râs, nu e, da... Sunt sigur că mulți dintre noi facem chestia asta. Al optelea, păstrează un caiet de notițe. De exemplu, eu, personal, am un carnețel în care îmi scriu totul în el. Am întâlnit un șef, am uitat odată, nu mai știu ce, în fine, am uitat să scriu, cum am dezlegat ceva sau, mă rog, nu mai știu. Și șeful mecanic, un șef care era, să zic, destul de bazat pe el, îmi spune, băi, dacă ești tu ca mine, scrie-mă.
Și da, bine, asta a fost și eu am pățit-o la început. Și de atunci chiar îmi scriu și chiar prinde bine. Pentru că de ce? În fiecare zi poate ai 2, 3, 4 probleme care îți vin sau vine, eu știu, X, vine Y, vine Z, vine fiecare cu câte o problemă. Tu nu poți să le ții minte pe toate, pentru că se adună acolo. Dar dacă le-ai trecute acolo, eu am scos carnețelul, am trecut cu Asterix, asta, și după aia dacă pot să-i dau ceva asistentului, îi dau și le rezolvă el, dacă nu, le rezolv eu și tot așa. Dar notează întotdeauna și ai un carnețel cu tine. Când desfaci ceva, tot la fel, notează firele, 1 la 5, 3 la 7 și așa mai departe. Eu știu că sunt o grămadă de numerotări. Scrie-le acolo în carnețel, n-ai nimic de pierdut. Pixurile sunt ieftine, se găsesc, carnețelele la fel și asta te va salva de timp obligat. 9. O altă chestie care ar trebui să ții cont, ar trebui să știi că întotdeauna există și răspunsul nu știu. Deci nu trebuie să le știi pe toate mereu. În cazul nostru, la rândul nostru, noi ca electricieni, aici sunt singur pe navă cu cunoștințele de rigoare. Dar, la rândul meu, avem la office un departament unde sunt superintendenți, electricieni. Și, de exemplu, mă blochez într-o problemă pentru că se întâmplă. N-ai cum, atâtea echipamente, sunt foarte multe și n-ai de unde să le știi pe toate. De exemplu, gândiți-vă că la fiecare echipament pe care îl avem noi aici la bord, avem câte un service care este specializat pe acel echipament. Noi, în poziția noastră, ne ocupăm de toate și trebuie să le știm pe toate. Așa trebuie, dar nu poți să le știi pe toate, efectiv, pentru că te blochezi. Indiferent de experiență, o să ajungi la un moment dat când nu o să poți să rezolvi ceva și atunci te duci frumos la șeful sau la cine te duci și spui, domne, nu știu. De aici nu mai știu. Hai să întrebăm. Nu se întâmplă nimica. Absolut nimic. Întreabă mai departe, ți se dau sfaturi, ți se dau îndrumări, după aia pui în aplicare și tot așa. Iar nu reușești, continui conversațiile pe e-mail, pe ce se conversează și cineva cu siguranță te va ajuta. Iar ultimul sfat este să nu te oprești din învățat. Deci, învață continuu. Pentru că învățarea nu se termină. Întotdeauna apar echipamente noi, întotdeauna apar, nu știu, metode noi, întotdeauna deci, și mai ales cu cât avansezi pe altă navă sau te schimbi nava. Și la noi avem, de exemplu, o grămadă de tipuri de nave, de la una cele mai vechi până la LNG-uri și tot așa, cu motorizare pe LNG, pe gaze. Și normal că acolo sunt alte echipamente. Aici unde sunt eu e mai simpluță nava. Bine, simpluță. E destul de automatizată, dar mie mi se pare ok. Adică și e una dintre cele mai bune. Aici nu am, să zic, din calculator să le fac pe toate sau... E mai mult pe genul local, apeși pe butoane și... Dar am fost pe navă cu 2 motoare principale, aveam și o grămadă de rifere, am pe aceeași navă și era o navă destul de avansată tehnologic. Aveam inclusiv cinema, încălzire în pardoseală și așa ceva la navă nu prea... Și tot, eram singur. Și tot așa, trebuie să le faci față la toate. Și când dai de echipamente noi, n-ai cum că nu poți să le știi până nu te lovești de ele. Până nu pui mâna, nu le înveți. Așa, la teorie, suntem buni cu toți. Dar, în practică, atunci îți vezi adevărata valoare. Și mai ales, cel mai bun e, cum să zic așa, la noi aici, la navă, ce zici, băi,
Bun electrician. Păi de ce, mă, a fost bun? Că n-am avut nicio problemă. A, da. Păi nu. Păi atunci știi când îl vezi că e bun? Când ai prima problemă. Când ai mai multe probleme. Și vezi ce rezolvă și cum poate și cât de repede și cum face față la stres, cum face față la presiune, pentru că ai un timp limită în care trebuie să... bine, limită, dar este cât mai repede să le aduci înapoi, să le repari echipamentele, mai ales dacă sunt vitale. Îmi dai seama. Și atunci poți să vezi, cum să zic, adevărata valoare a cuiva, dacă, băi, nu atunci când nu ai probleme. Când apar problemele, atunci îl vezi, băi, ăsta știe sau, da, mă, nu știe. Dar vă promit că data viitoare am să vă zic și un banc cu 3 scrisori, ca să nu vă mai țin acum. Sper că v-a plăcut seria. Primul episod, încercăm nu știu cum să-l intitulez, la cabină, fără plus și fără minus, de vorbă, poate îmi lăsați și voi o idee acolo cum să facem un playlist și din când în când mai stăm și de vorbă, fără fire, fără plus, fără minus, mai dăm câte un sfat, eu știu, la o pălăvrăgeală. Sper că ați rămas cu ceva din toate cele 10 expuse și ce să vă zic, până data viitoare să auzim numai de bine. Sănătate și Doamne ajută!